Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip, este al doilea de pe canalul meu. Vă rog, abonați-vă și vizionare plăcută. Astăzi vă voi învăța cum să faceți urmăritori pe TikTok. Primul pas, intrați pe TikTok. Certăreață? Nu! Al doilea pas este, dacă găsiți, stați puțin. Deci, al doilea pas este, dacă găsiți un videoclip în care să zic așa, ascultați. Hei, ai puțini urmăritori? Dorești mai mulți urmăritori? Tot ce trebuie să faci Vă rog frumos că este este să lași un butonaj de follow neapărat, o inimioară, un comentariu, iar în comentariu să spui câți urmăritori ai. Regula de bază este să dai follow tuturor persoanelor care îți apreciază comentariul. Iar dacă ești mulțumit și dorești și mai mulți urmăritori, distribuie acest clip video la toată lumea. Deci ați auzit, vă voi învăța acum cum se face. Deci, stați puțin. Ultimul pas este să dați inimă la comentariu. Uitați-vă cu atenție. Eu dau cam atâta, voi puteți să dați cât vreți voi. Și cu ea ai aprecia comentariul, o să-ți dea follow. Uitați, așa am făcut eu urmăritorii, dar să vă arăt și câteva videoclipuri din el. Mă cheamă Gabriel GBY23 pe TikTok și cam astea sunt ale mele. Am făcut și eu așa, nu știu cum să vă zic. Am făcut câteva videoclipuri speciale pentru mine. Numele meu. Acesta nu este important. De clar îmi amintesc cât de mult visam să cresc. Asta este important despre viața ta. Cum nu mulțumesc, vreau să mai copilăresc măcar o zi. Cât de multe s-au schimbat și pușta. Deci asta este foarte, foarte super. Pe gheață cu bicicleta, uitați-vă atent. Nu mă supărați, nu mă deranjați. Șefa banilor, șefa banilor, șefa șmecherilor. Șefa banilor, șefa banilor. Nu mă supărați, nu mă deranjați. Șefa banilor, șefa banilor, șefa șmecherilor. Stai așa, stai așa. Deci, prietenii, într-o jumătate de oră sau o oră o să primiți notificări. Intrați pe TikTok să primiți notificările, să vedeți câți urmăritori aveți noi. Deci, eu v-am lăsat, vizionați plăcut cu acest videoclip. La 30, cum v-am spus și în videoclipul anterior, la 30 de like-uri fac partea a doua la YouTube, Angel. V-a pupat!